Ia nici vezi cum stai cu Eram AKM-ul ăla și când noi faci speriți. pic. Să nu te mai pun în capră. Help! Aha. A venit pe partea asta, Uite-l. frate. Uite la el. Mark the location. Bă, dă dracu, cum trage mine. Uite cum merge. Maș, mă, de Merge bine ca ăla. Dă-i finish-ul, mă. Dă-i finish-ul. A venit cu avou Nu ăla. dau seama unde e. Spate-te. Nu m-a bătut cu aia când am tras primul. Na, mă, băgam aici. Dar nu știu cum a tras ăla. Bine să curge aici, mă. Am tras primul cu aia în el și tot el s-a întors și m-a bătut cu aia. Hacker. Da, hacker ăla.